Matilda Lazar. Aprobare de învoire. Semnează aici pentru 24 de ore. Cu banii rămâne cum am stabilit, 1500, nu? Da, dar știți că ne-am la mine acum. Vezi că nu-i de joc ce facem noi aici. Am zis să te duc eu la vapor, așa rămâne. Cât ai stat acolo? 2 ani și 3 luni. Am stresat și cu atâta. Așa-s copiii. Da, că tu și eu ai de noi să știi cum sunt copiii. Am un copil și știu. Ce? De când ai tu copil? Vreau să te rog ceva. Ce? Te-ai găsit proștii sau cum? Andrei! Ai stat tu să o îngrijești pe mama ca să vii cu din astea? Banii am poți să mă rezolv? Tu crezi că am avut de ales? N-ai avut de ales? Nu. Ba, ai avut, dar ai ales prost. Lasă că de acum am eu grijă de tine.